Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje. Ce trebuie tu să știi pentru următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire? Să vedem în plan personal, financiar, profesional, dar și surpriza. Să vedem așadar mesaje. Bun, a început citirea cu Împărăteasa, foarte frumos. Trei de bâte, Cavalerul de spade. Aici ce văd eu e o persoană foarte grăbită, foarte sigură pe ea, foarte stabilă. De asemenea, ce văd aici pentru tine poate să fie și un moment în care ești foarte hotărât să-și ceri drepturile, să-și ceri coroana. Dar ce mai văd aici e faptul că, uite, te poți afla într-o perioadă de victorie, o perioadă bună. E ca și cum îți aduni o echipă sau e ca și cum te pregătești pentru un drum, te pregătești pentru un eveniment. Însă, ce văd eu aici e faptul că lucrurile se vor făcute cumva pe repede înainte. Mai văd aici, bineînțeles, și cineva care e foarte sigur pe el, da? Cineva care își cere cumva drepturile, doar că încă nu le primește, e ca și cum mai are ceva de făcut. Bun, în plan personal avem Împărăteasa, o legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. În plan personal văd eu că e un moment în care te concentrezi foarte mult pe ideea aceasta de bani, de stabilitate materială. De asemenea, văd că e un moment în care poate chiar ai un ajutor foarte mare de la o femeie importantă din viața ta. Poate să fie cineva din familie, poate să fie o prietenă, însă în cele mai multe cazuri văd aici foarte clar că te afli într-o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe un proiect, da? Te concentrezi foarte mult pe stabilitatea ta materială, te concentrezi mult pe starea ta de bine. Poate, uite, pentru unii simt aici că e ca și cum aveți mai multă grijă de ceilalți, de oamenii din jur. Următorul mesaj, Regele de monede, ok, o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Văd aici, bineînțeles, și energia unei persoane care e foarte stabilă, e foarte sigură pe ea. Posibil să primiți un ajutor de la un prieten sau chiar de la persoana iubită. Regele de monede totuși este cineva care e foarte stabil financiar, doar că posibil să fie vorba despre o persoană cu o viziune limitată față de tine. Mai văd, uite, dacă e să discutăm de dragoste aici, văd pe cineva care e foarte sigur pe el, știe ce își dorește, știe foarte bine încotro să se ducă. Este vorba despre un personaj foarte serios, dar în același timp mai zgârcit și cu o viziune ușor mai limitată. Hai să vedem despre ce este vorba cu Împărăteasa. Și avem așa. Avem o cameră, da? Uite, poate să fie un moment în care, nu știu, ești curtat sau curtată de către oamenii din jur, ești într-un moment în care ești foarte bine susținut, uite, e ca și cum ai prieteni care te admiră, care îți dau vorbe bune. Unii poate ați intrat în contact recent cu o femeie care, nu știu, fie v-a făcut niște complimente, fie este o femeie foarte bună care vă poate ajuta. Hai să vedem Regele de monede, ce spune. Avem casă și mesaje de îngrijorare. Deci, dragilor, aici Regele ăsta de monede vine cu niște vești de îngrijorare. Fie persoana aceasta se îngrijorează în legătură cu tine și vrea să știe mai multe lucruri despre tine, fie persoana aceasta are niște probleme, da? Și vine foarte rapid să-ți spună, vine foarte rapid să-ți ceară ajutorul. Însă ce mai văd eu aici e o persoană falsă, da? O persoană și cu niște probleme de sănătate, mai poate să fie. Aici mai văd și energia cuiva care se poate îngrijora în legătură cu sănătatea ta. Doar că persoana asta e ca și cum își caută și motive. Nu e neapărat că e strict interesată de starea ta. Avem așa, gânduri, deci o persoană gânditoare. Cineva care se gândește foarte intens la tine și care urmează să-ți dea veste.
Și avem sicriul, da? Deci poate cineva care se gândește cum că lucrurile s-au încheiat între voi, cineva se gândește că relația aceasta, știu eu, se schimbă. În continuare, din punct de vedere financiar sau profesional, avem 8-ul de bâte, deci văd multă mișcare, ca și cum reușești să rezolvi ceva extrem de rapid, poți primi foarte multe vești, vești care vin de la colegi, vești care vin de la clienți, poate să fie și o perioadă în care ai parte de succes din punct de vedere profesional sau e ca și cum lucrurile se mișcă aici foarte, foarte rapid pentru tine. În continuare avem 6 de cupe, un suflet pereche care poate să apară pe la locul de muncă, dar mai văd aici și o conexiune cu o persoană din trecut. Pentru unii dintre voi, bineînțeles, putem să discutăm aici și despre o persoană foarte iubitoare, foarte sigură pe ea. Hai să vedem 8-ul de bâte ce spune. Avem o schimbare bruscă, da? Bani care apar foarte rapid și avem un mesaj. Deci, uite, pentru unii poate așteptați un mesaj în legătură cu o sumă de bani. Da? Acești bani pot veni către voi. De asemenea, ce mai văd eu este o propunere extraordinar de bună care poate avea legătură fie cu partea aceasta de online, fie propunerea aceasta poate avea legătură cu niște schimbări foarte bruște, dar sunt schimbări benefice. Poate chiar o discuție pe care ai avut-o recent sau pe care încă o ai în acest moment cu cineva referitor la sfera aceasta a banilor. Unii poate vreți să cumpărați ceva. Hai să vedem 6 de cupe. Avem așa, îndrăgostiții, judecata și o femeie privilegiată. Poate cineva care te admiră foarte mult vine către tine și îți face un compliment, da? Îți spune niște vorbe frumoase. Pentru alții, în schimb, poate să fie aici, știu eu, și o propunere extraordinar de bună privind o avansare a ta. Unii, dacă așteptați un răspuns din punct de vedere profesional, atunci acesta vine și este pozitiv. Dar mai văd aici și o persoană mai tânără, o persoană foarte dragă inimii tale, care, uite, se apropie de tine, care vrea să colaboreze poate cu tine. Uite, aici avem și un bărbat foarte muncitor pentru unii dintre voi. Deci un bărbat foarte muncitor. Poate e vorba de un astfel de personaj. De un bărbat matur. Cineva care poate vrea să-ți ofere un cadou. Surpriza e așa. 2 de monede, roata destinului. Surpriza, uite, are legătură cu cineva care încearcă să negocieze cu tine sau cineva care încearcă să te convingă de un anumit lucru. Poate surpriza are legătură și cu fie o tranzacție pe care o faci, fie pentru unii, uite, surpriza are legătură aici cu o persoană care este indecisă, care tot joacă la două capete, care e între două situații, două locuri de muncă, două persoane. Și roata destinului vine clar aici și schimbă lucrurile la 180 de grade. Hai să vedem 2-ul de monede, ce spune. Uite, e o persoană falsă, deci surpriza are legătură cu cineva care e fals, cineva care are două fețe, cineva care una spune și alta face. Și avem așteptări. Surpriza are legătură cu cineva care are niște așteptări foarte mari, fie de la tine, fie de undeva anume. Hai să vedem roata destinului. Falsitatea cuiva este arătată, da? Uite, avem aici așa, povară, da? O persoană împovărată, o persoană supărată, o persoană cu probleme financiare. Ei, surpriza poate avea legătură și cu faptul că ceva iese la suprafață. Da? Sau o persoană care a fost falsă sau care încă este falsă, e ca și cum e pusă într-o situație mai complicată, pentru că e roata destinului, ceea ce înseamnă că lucrurile se întorc, da? Exact de acolo de unde au plecat. Și avem bani neașteptați și un noroc foarte mare, dar avem și un hoț. Da? Cineva care se îngrijorează în legătură cu o hoție sau în legătură cu niște bani. Avem așa.
o onoare foarte mare și un bărbat. Da? Poate are legătură cu faptul că acest bărbat, nu știu, prinde un hoț, da? Realizează cine-i hoțul, realizează cine-i persoana care nu-i sinceră, realizează cine-i persoana care nu e sinceră. Și te văd aici bani, da? Care apar. Poate să fie și cineva care e dispus sau dispusă să te ajute într-o situație anume. Mai vreau un mesaj totuși. Da. Deci e o cale aici care ți se propune. Și uite, e cineva care are niște probleme în cuplu sau cineva care are niște probleme poate într-o colaborare. Hai să vedem ce spune și tarotul meu. Da? Pentru că e clar aici o persoană duală, e o persoană falsă care e pusă într-o situație complicată. Avem un noroc, bani puțin și supărare și cununie relație. Poate cineva care află că este trădat sau trădată într-o colaborare, într-o relație. Da? Poate, pe de altă parte, să fie și cineva care riscă aici foarte mult. Dar uite, persoana asta are o pagubă. Uite, e înlăcrimată, e geloasă, e supărată. Poate avea legătură cu acest rege de monede din plan personal, care am zis eu că are ceva de înfruntat acolo. Hai să vedem surpriza. Și avem așa, cineva dorește să te revadă și vei reuși ce gândești. Ei, surpriza aici are legătură cu cineva care vrea să reia legătura cu tine. Cineva vrea să se apropie mai mult de tine. Avem un bărbat tânăr. Ei, surpriza poate avea legătură, uite, cu o persoană mai tânără. Poate este o persoană neexperimentată. Da? Boală, companie plăcută și te dorește cineva. Deci poate e cineva care are probleme, repet, într-o relație, într-o prietenie, undeva anume și e o persoană care totuși se gândește la tine, te admiră, te dorește. Și repet, tocmai persoana aceasta reacționează așa într-un mod ciudat. Cineva, uite, care poate reacționa într-un mod puțin impulsiv. Hai să vedem ce spune acest oracol. Cu surpriză. Din nou avem, vei fi surprins, avem o împăcare, recunoaștere, avem aici, da? Universul te va ajuta să recunoști semnele și miracolele. Adică și cum se întâmplă un miracol, cuiva îi cade o mască jos de pe față, cineva începe să vadă lucrurile mult mai clar față de cum a fost până acum. Iar apoi avem iluzie. Evită capcana unor greșeli legate de iluzie. Da? Parcă cineva e trezit la realitate. Cineva primește un duș rece. Emoții. E cineva aici care te va surprinde foarte mult. Cineva care și-a făcut niște iluzii, a avut niște așteptări. Și apoi avem fericire. Îmbrățișează-ți conexiunea de dragoste și fii fericit. Cineva totuși care vrea fericire, vrea împlinire, doar că, repete, e ca o pedeapsă. Hai să vedem ce spune acest oracol. Oracolul zice așa. Avem oglindă, reflexie, adevăr, înțelepciune. Iar apoi avem turnul, succes, sănătate, desfășurare.
Poate să fie un adevăr aici pe care fie tu îl afli, fie persoana aceasta îl află și rămâne destul de surprinsă, că e ca și cum nu se așteaptă, da, ca cineva să reacționeze așa, cineva să nu fie chiar atât de sincer. Poate să fie și o schimbare care apare și care te scoate dintr-o situație complicată. Și avem așa, mapă, lume, explorare, călătorie și avem albine, sănătate, vitalitate, productivitate. Da, deci eu cred aici, repet, că e vorba despre o bucurie foarte mare, dar repet, parcă ar avea legătură cu o călătorie, parcă ar avea legătură cu o propunere importantă. Da? Dar din nou avem aur, prosperitate, sănătate. Deci surpriza eu cred că are legătură cu sfera aceasta financiară. Hai să vedem ce zice oracolul meu. E ca o negociere, e ceva aici care pur și simplu îți poate schimba viața. Avem inițiala M cu mesajul miraj, deci cineva care se pare că și-a făcut aici niște idei preconcepute, niște idei care nu sunt reale. Avem natură aici, elementul foc, o casă străină. Avem duminică, dragoste sinceră. Avem luna iunie, cineva dorește să te revadă. Luna iunie, cifra 6, zodia Gemeni, zodia Rac. Poate să fie, uite, și cineva care își dorește, da, să te întâlnească. Cineva care își dorește să colaboreze cu tine, să-ți propună ceva interesant. Au ieșit cam multe mesaje și avem așa, inițiala W cu mesajul dualitate. Avem drum lung, final. Deci e o dualitate aici, clar, care se închide, care nu mai poate funcționa. Și apoi avem așa, divinație, viitor, poate afli ceva, visezi ceva. Avem noapte, necunoscut. Deci e ceva necunoscut aici care ți se arată, da? Poate să fie, uite, și o iubire necunoscută, că avem mesajul iubire, chakra 4, iar apoi avem trecut, cunoașterea de sine. Și ultimul mesaj, uite, o veste bună. Eu cred că vine o veste din trecut, e ca și cum ai făcut tu ceva cândva și acum lucrurile merg într-o altă direcție. Da? E ca și cum îți vine un noroc din trecut, ești plătit, ești recompensat, poate să fie și din punct de vedere karmic, da? Ceva pozitiv care ți se întâmplă. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.